Salutare! În acest episod vom vorbi despre marinare. Marinare umedă și marinare uscată. Marinarea umedă se realizează folosind un lichid împreună cu condimente, ierburi aromatice, fructe sau legume. Lichidul folosit poate să fie oțet, vin, ulei, bere sau lactate. În marinarea umedă putem folosi diferite legume și fructe, precum ceapă și kiwi, pentru a ataca fibra cărnii și a modifica textura. Prin această metodă de marinare dăm gust și aromă mai puternică preparatului. Timpul de marinare poate să fie între 2 și 24 de ore. Cu cât timpul de marinare este mai lung, cu atât gustul este mai intens. Timpul de marinare diferă în funcție de aliment. De exemplu, pentru legume, pește, fructe de mare și carne albă avem nevoie de un timp mai scurt. Iar pentru carne roșie și mai ales pentru carne de vânat avem nevoie de un timp mai îndelungat de marinare. Marinarea uscată se realizează prin ungerea cărnii cu un mix de condimente care poate conține zahăr sau fructe confiate mărunțite. Timpul de marinare uscată este relativ mai mic decât timpul necesar pentru marinarea umedă. Pentru o bucată mare de carne, 10-12 ore sunt suficiente. În general, pentru bucăți mici de carne folosim marinarea umedă, iar pentru bucăți mari de carne folosim marinarea uscată. Motivul principal pentru care nu folosim condimentul rab la bucățile mici de carne este faptul că l-am aromatizat mult prea intens. Astăzi vă voi arăta ambele tipuri de marinare. La marinare umedă vom face frigărui de pui marinate în șofran cu ceapă, lămâie, ulei, sare și piper. Începem prin a pista șofranul în mojar. Nu folosim șofranul niciodată așa ca atare, pentru că dacă nu este pisat, nu putem obține aroma și gustul intens. Avem nevoie de apă fierbinte, în care adăugăm șofranul și lăsăm să se infuzeze, punându-i un capac. N-avem capac, o să folosim un alt bol. Fiind vorba de frigărui de pui, o să avem nevoie să îl tăiăm cuburi. Schimb blatul tocătorului. Am ținut ceapa într-un bol cu apă, ca să nu plângem atunci când o tăiăm. O tăiăm julien. Tăiam laimul în două și îl stoarcem peste carne. Și acum adăugăm restul de ingrediente. Sare, mix de piper, șofranul dizolvat în apă fierbinte, amestecăm șofranul ca să se coloreze bucățile de carne, adăugăm ceapă. Ceapa o adăugăm la sfârșit pentru că nu ne dorim să diminueze culoarea șofranului, iar rolul ei este de a frăgezi carnea și a da un plus de gust. Acoperim cu folie alimentară și o băgăm la frigider pentru 24 de ore. Pentru marinarea uscată am ales o bucată de antricot de vită. Ungem cu un pic de ulei pentru o priză mai bună. Spre deosebire de marinare umedă, marinarea uscată necesită un timp mai îndelungat de gătire și temperatura mai scăzută. De aceea am ales o bucată de carne cu mai multe grăsime. Am ales un rab cu zmeură și muștar. Așa cum v-am spus, rabul poate conține și fructe. În cazul nostru de astăzi avem zmeură. Punem din belșug și masam și avem grijă că rabul să acopere toată suprafața cărnii. După ce am învelit bucata de carne în mixul rab, îl punem pe un grătar pentru a evita umezirea părții de jos și îl dăm la frigider pentru 12 ore.
Pentru marinarea uscată putem folosi orice tip de carne, poate să fie un pui întreg, curcan, important este să fie o bucată mare de carne sau o ceafă de porc, o pulpă de vită și în funcție de proteină pe care folosim, timpul și temperatura de gătire poate fi diferit. La capitolul marinare umedă, în afară de exemplul de astăzi, puteți să vă jucați și cu alte combinații. Orice carne de pasăre poate să fie marinat cu ulei, ceapă, mixul de condimente dorite. Putem să adăugăm extra pastă de roșie sau pastă de rodie. Coastele de porc pot fi marinate în bere împreună cu ceapă, usturoi și alte condimente. Pentru carnea de vânat se recomandă marinarea cu vin roșu. La oaie și miel putem folosi inclusiv iaurtul împreună cu ceapă, usturoi și ulei. Carnea de vită poate să fie marinat în ulei, un pic de vin, rozmarin sau cimbru. Ceapă este secretul marinării. Pentru orice marinare putem folosi ceapă care frăgezește și aduce un plus de gust. Pentru carnurile tari putem folosi fructe exotice precum mango, ananas și kiwi, pentru că acestea conțin o enzimă care atacă fibra cărnii. Important este să nu folosiți cantități mari din aceste fructe și să fie adăugate în ultimele 2 ore ale marinării. Acestea au fost sfaturile despre marinare. Dacă v-a plăcut, dați share, like și subscribe și nu uitați să apăsați pe clopoțel.